Nu mai prăjiți, începeți să ronțăiți. Conopida crudă este trucul subestimat pentru sănătate. Sunteți gata pentru o listă rapidă? Iată! Puține calorii, mult volum, mănânci mai mult, te simți sătul. Renunți la gustări fără să mori de foame. Vedeta fibrelor. Ajută digestia și îți menține intestinul fericit. Jackpot de vitamina C întărește imunitatea și ajută pielea să strălucească. Antioxidanți și sulforafan pot proteja celulele și susțin sănătatea pe termen lung. Textură versatilă, poți înmuia sau transforma în orez. Poți tăia fâșii pentru salate sau tacos. Ușor pentru zahărul din sânge, excelentă pentru echilibrarea meselor. Prietenoasă cu bugetul și are termen lung de valabilitate. Mâncare sănătoasă, fără să te coste o avere. Punctul culminant: înlocuiește o gustare pe zi cu conopidă crudă. Ai câștigat deja. Sfat rapid: clătește, taie și păstrează în apă rece. Pentru o crocantă maximă, încearcă săptămâna asta, ronțăie, mestecă, simte-te mai bine.